Bună, iubițelelor, ce mai faceți? Toate bune și frumoase? Haideți că avem treabă! Iubițelelor, poate facem un pic mai expeditiv, dar videoclipul acesta, continuarea, dar de așa natură încât să nu fie ceva, cum să spun eu, respingător, adică să fie, e prea, l-ai făcut prea rapid, prea agitat, prea nu știu ce, parcă nu mai înțelegem nimic și, nu știu, parcă ne-ai luat așa toată plăcerea. Bun. Și atunci o să încercăm să fim mai, sau să fiu eu mai expeditivă în ceea ce privește prezentarea, ce mai avem de scos de aici, dar în același timp să vă dau câteva explicații cu privire la ceea ce am, la ceea ce este pe aici și, în fine, ați înțeles voi cum merg lucrurile. Bun. Și acum hai să mai scoatem, pentru că, uite, avem multe lucruri, în primul rând, de dat la o parte de aici, pentru că nu sunt produse pentru machiajul feței. Am făcut și un videoclip cu noul model de unghii, un experiment, ca să zic așa, poate că a ieșit cam scurt, dar în același timp nu e o problemă, știm cu toatele că nu avem foarte mult timp la dispoziție și câteodată chiar e bine să vezi un model din acesta de unghii făcut într-un interval de timp mai scurt, fără niciun fel de explicații, pentru că totul se vede acolo. Și cu un pic de muzică, da. Am zis, hai să mai încercăm și altceva, că nu-i bai. Bun, avem aici niște gene din acestea, dar nu le-am folosit niciodată. O să le încercăm, să vedem ce și cum. Mai ales că firma aceasta, Roni, are multe chestii pe la noi aduse, așa că o să le încercăm. Le dăm deocamdată la o parte, pentru că nu e cazul cu ele. Aici s-a rătăcit iarăși un produs pentru ochi, pentru machiajul ochilor și iarăși o să-l dăm la o parte ca să nu ne încurce. Mai avem niște mostre, nu ne interesează în momentul de față. Acesta ce e? Age Defining Serum Boost Foundation, un fond de ten, ia să vedem, e acela cu capac auriu, Age Defying, da. Cred că am să-l recumpăr și o să fie foarte bine. Bun. S-a rătăcit și mascara asta, să o dăm la o parte. Mai avem un BB Cream Fair foarte bun. Iarăși alt BB Cream Fair foarte bun. Am să recumpăr, apropo de această gamă, am să recumpăr și varianta mată, e foarte bună și îmi place tare, tare mult și cred că, sau mă rog, cel puțin deocamdată ador formula aceea, nu că pe asta nu aș adora-o, dar ador formula cealaltă, pentru că e cald, e o umiditate mare în atmosferă și e formulat superb. Deci am să cumpăr și măcar un backup să am la fondul acela, mă rog, la BB cream-ul mat. Bun, deci le punem acolo. Ce mai avem? Aici avem Tinted Hydrator de la Wet n Wild. Foarte bun, v-am făcut videoclip și ați văzut. Da, mai avem un fond de ten, dar acesta e închis, e de la Pierre Cardin, Natural Look, sau cel puțin așa cred eu, nu mai știu, parcă țin minte că era un pic mai închis pentru ce-mi trebuia mie, dar nu-i nimic, rămâne acolo pentru a fi combinat în situațiile alea în care știți și voi că, da, e nevoie. De la Fenty Beauty, iarăși un fond de ten foarte bun. În schimb, mie îmi place acesta, e 120, aceasta e nuanța 120. În schimb, îmi place tot așa vara să-l folosesc, numai că nuanța, știi, trebuie să jonglez un pic. Pentru că e cam mat, așa îl simt eu pe față. Iarăși alt BB cream, deci vedeți și voi, cu fiecare ocazie pe care o am, eu îmi sporesc, vedeți că nu v-am mințit, cu fiecare ocazie pe care o am, când văd acolo că se face o reducere de preț, eu îmi stabilesc și îmi măresc rezerva de BB cream-uri. Măi, am aici niște produse de la Elf, am să le dau la o parte pentru că văd că sunt suficient de multe și am să vi le prezint așa
un pic, mă rog, am să vi le prezint un pic punct, într-un ritm așa mai rapid și vedem noi în continuare ce mai facem. Bun. Uite, de la Elf, dar vă spun sincer, deci firma aceasta s-a comercializat în România, avea și când a început ea, deci în 2009, când am căutat niște chestii pe site, am găsit-o. Și uite, acesta e bronzerul. Acum ce să vă spun, iubițelelor? Cred că aș vrea să păstrez aceste produse, nu pentru altceva, ci pur și simplu pentru referință. Da, niște produse extraordinar de bune, dar nu știu ce s-a întâmplat. Nu știu, magazinul din România n-a mai rentat, nu mai aducea, cum să spun eu, veniturile necesare, prin comparație, nu știu, cu alte filiale, pentru că oricum eu cred că vânzări erau fără doar și poate. Deci, cred că, efectiv, magazinul din România a căzut victimă unei tăieri de cheltuieli, mă rog, unei restructurări din aceasta fenomenale, la modul că nu ne mai interesează, uite, și acesta. Nu știu, probabil că am să le arunc la un moment dat, dar, efectiv, voiam să le mai păstrez. Niște produse foarte, foarte bune, pe care le, mă rog, cât s-au găsit, le-am cumpărat cu religiozitate. Da, aici ia să vedem mai, da, uite. Da, sunt câteva, ce să zic, și după aceea, bine, aici poate a fost și vina mea, că nu le-am consumat la momentul respectiv. Și am început să consum alte produse, să cumpăr și să iau alte produse și în felul acesta, aceasta e o pudră de la Oriflame, după cum vedeți, capitolul pudrei e aproape egal cu zero, pentru că efectiv nu-mi, stai să vedem, așa, pentru că efectiv nu mai îmi trebuie, adică era o perioadă în care chiar aveam nevoie, ca orice om, de, sau mă rog, ca orice femeie, aveam nevoie de pudră. Ăsta e un iluminator de la Lovely. Numai că a cam trecut timpul peste el, s-a și stricat un pic și, nu știu, parcă, cred că e timpul să cumpăr altul. Nu știu dacă să recumpăr, dar, în fine, înțelegeți voi ce vreau eu să zic. Probabil că o să zboare din colecție, pentru că parcă nu l-aș mai ține. Să-l dăm așa deoparte. Mai am un far de obrazi, de obraz whipped velvet, acesta. Foarte drăguț. Așa. Nu cred că l-am încercat, o să-l încercăm, o să-l folosim și pe el în cadrul unor machiaje, că acum știu ce și cum. De la Revlon, fardul acesta de obraz absolut superb. Mai avem de la cei ăsta, de la Avon. Ah, uite, varianta aceasta, rotița aceasta, discul acesta cu trei iluminator. Cred că îl păstrez, dar numai așa. Și acesta era tot așa de la Elf. Deci, da, îmi pare rău că... Da, uite, vezi, știi, îți pare rău la un moment dat că nu le-ai folosit. Da, în fine, asta e. Da, ce mai avem aici? Mai avem niște... N-am să vă arăt chiar toate aiurelile. Unele chiar trebuie aruncate. Aceasta este de la KKW, pe, mă rog, acum, nu știu, un an, 2, 3, 4, când încă se mai găseau. Dar Kim Kardashian și era aici corector și produse foarte bune, foarte bune. Și aici pentru bronzer, produse foarte bune. Dar și-a relansat, aici e un blush de la Evelyn Cosmetics, aici s-a rătăcit un ruj lichid de la Huda Beauty. Da, mai erau și acestea de la Elf. Câteodată, știi, astea nici nu prea puteai
Vezi, erau mari, erau totul merge până jos, e de aici aici, ai produs în continuare, câteodată nici nu le puteai consuma. Și mirosea foarte frumos, a portocală, ceva de genul. Dar ce să zic, nu știu ce s-a întâmplat, probabil că ăsta a fost motivul. Da. De aici, ia să vedem ce mai avem noi, ce s-a mai rătăcit. De la Delia, un ser, da, nu știu, nu m-a impresionat și apoi e prea mic, nu chiar la o cantitate din aceasta, parcă nu, parcă e inutil, nu știu. Așa, acesta e creion de sprâncene de la Oriflame cu două capete, îmi place, foarte bun. De la Avon, un corector foarte bun, nu știu dacă îl mai iau, dar e foarte bun. De la Oriflame, da, dar nu l-am mai folosit și cred că o să trebuiască. Da. Deci, hai să facem acum curat, o să trebuiască să arunc eu toate astea cei pe aici și să ne punem. Mai avem de la Kat Von D, mai avem un liner și ce mai avem pe aici? Selfie make-up de la Dermacol, foarte bun. Și aici Cetaphil, da, nu m-a convins, da, probabil că nu, în fine. Da, și hai să facem curat aici, să aruncăm tot, să scoatem tot ce e și da, imediat. Așa, mai scoatem de pe aici ce s-a rătăcit și ce ne trebuie, ca să zic așa. După care curățăm. A, uite, mai erau și din acestea shiny razors și da, păcat. Da, cine știe. Bun, am scos tot de acolo și hai să începem să ștergem frumos. Și hai să le așezăm. O să începem cu primerele. O să căutăm o cutiuță. Cred că aceasta e foarte frumoasă. Nu știu dacă o să încapă ele așa perfect, mă rog, la marea perfecțiune, dar nici nu știu dacă mă interesează neapărat acest lucru. Da, să le așezăm cu. Și uite, avem odată copăița cu produse pentru bază de machiaj. Pe urmă o să trecem la fonduri de ten și fonduri de ten avem o grămadă, așa că am să pun aici și backup-urile. Nu știu dacă, da, nu prea, e imposibil să le așez așa frumos, cum să zic eu, vor sta într-un fel sau altul și va fi rolul meu, va fi misiunea mea. Din fericire, sunt înalte rafturile acestea și va fi misiunea mea să le. De fiecare dată când îmi va trebui ceva de aici, va fi misiunea mea să caut, să-l scot și să. Da. Ăsta rămâne pentru că aș vrea să-l mai folosesc în perioada următoare. Până la urmă m-am hotărât și toate produsele astea de la Elf vor să dispară, da. Ce să zic, da. Erau frumoase, știi? Na, un fel de. Asta e Revlon. Fel de aducere aminte și da. Dar vor dispărea pentru că da, sunt prea și cred că am să
fac să dispară și produsul acesta, pentru că, nu știu, sau eu, da, poate îl mai țin un pic, hai să-l mai ținem un pic. Selfie make-up, da, o să mai rămână și el pe aici, dar nu cred că pentru multă vreme. Bun. Asta o dăm mai departe, sacoșa care se duce direct la gunoi. Până la urmă am zis, hai să pun o copăiță mare, un recipient mare și aici. Și aceste, cred că am să le pun așa în picioare, cum or să poată sta și ele, și în felul ăsta să le delimitez de celelalte. Și cred că aici am să mai pun niște, nu? Mai așez așa niște fonduri de ten și în felul acesta sunt delimitate, nu le pot confunda. Da, n-ai ce face, când sunt multe produse, chiar nu ai ce face. Și aș vrea deocamdată să păstrez și acest ambalaj de carton. Da, bun. Și trecem la... Ia să vedem. O să trecem la... Și aici o să punem altceva. O să punem bronzerele. Tot ce intră la categoria bronzer, poate chiar așa să punem. Și tot ce intră la categoria bronzer și farduri de obraz. Așa. Și dar nu știu dacă o să intre copăița asta, dacă o să intre așa, nu știu, eventual. Da, vedem noi. Bun. Cert este că în continuare vreau să pun aceste, da, și eu am să le pun la modul, am să le așez la modul acesta. Chiar nu țin, nu știu, nu țin în mod special să aibă o anumită așezare, pentru că oricum când am să-mi aleg de aici ceva, am să mă uit cu atenție, ele sunt destule și nu, chiar nu. N-am altă variantă, e singura variantă. Oricum, e foarte bine așa, adică stau foarte bine, le am pe căprării. Aici fondurile de ten, baza de machiaj pentru față, continuare fonduri de ten. Aici, în partea aceasta, am bronzerele. În rest, am tot felul de farduri de obraz și iarăși am să le aleg în funcție de situație și cum am să am eu nevoie. Da, dacă o să, îmi pare rău că nu intră, nu știu, doar să, bă, uite, ar putea intra. Ei, aici o să trebuiască să mă joc eu un pic în afara camerei și am să văd. Ori mai pun aici niște farduri de obraz de genul acesta, mai micuțe. Uite cum ar fi astea, de exemplu. Nu știu. Vedem. Da, cred că doar astea și poate și ăsta. Deci, da, în fine. Să văd dacă mai e ceva pe aici, pe la capăt. Nu, cam astea. Și am să le las așa, la modul acesta. Am să încerc eu cumva. Da, cred că, uite, cumva am să încerc. Da, uite așa, gata, s-a așezat. Stăm picam. Da, uite, important e că s-a așezat în... Uite, și s-a așezat până la urmă bine, nu mă interesează neapărat o linie dreaptă, până la urmă stă foarte bine și le-am pe toate așezate, aranjate, în fine, stau perfect aici produsele mele. Da, cred că atât. Da, știu că nu e ca în videoclipurile acelea americane cu 17.000 de separatoare și nu știu ce. Da, deocamdată nu. Când am să fac și am să găsesc și am să fac și în fine, așa mai departe, probabil că va fi ceva de genul acesta. Deocamdată, pentru ceea ce am eu nevoie și consider, da, deocamdată e bine așa, ca să mă exprim, da, pe scurt și fără să intru în prea multe detalii. Deocamdată e bine așa și pe mine mă mulțumește varianta
aceasta. Mai încolo o să vedem ce și cum facem. Deocamdată atât, iubițelelor, uite că ne-am încadrat perfect în vreo 20 de minute, poate și un piculeț, așa. Îmi pare bine că ne-am văzut, îmi pare bine că am făcut curat și am structurat tot acest sertar. Arată acum perfect, totul e bine, oricum ele au forme diferite, care e mai mare, care e mai îngust, care e mai înalt, care e mai scund. Da, deci, cum să spun eu, varianta aceasta e perfectă și oricum de fiecare dată când fac câte un videoclip de make-up, hai să nu-i spun tutorial, câte un videoclip de make-up, oricum va trebui să umblu aici și să văd exact ce aleg, ce-mi trebuie și așa mai departe. Deci nu, e perfect așa. Iubițelelor, atât pentru ziua de astăzi, sunt foarte bucuroasă că ne-am întâlnit și v-am arătat ce am făcut și m-am mai pus țara la cale. Eu vă sărut și până data viitoare, până mâine, vă zic pa, pa!